Ei, neața, dragilor, și bine v-ați găsit la un nou video. Astăzi vreau să vedem împreună cum rulează noul și genialul Forza Horizon 6 pe consola portabilă ROG Xbox LX. O să trecem ca până acum prin toate setările și să vedem cum putem obține cele mai multe cadre pe secundă în jocul ăsta. Ca și până acum, gameplay-ul o să-l înregistrăm prin Elgato 4KX ca să nu pierdem niciun strop de performanță și claritate. O să vă dați seama exact cum se vede și cum rulează, așa că nu mai pierdem vremea. Haideți să vedem cum e în Japonia pe consola asta portabilă. No, bun, dragilor, suntem în meniu și haideți să începem cu prima setare și anume RAW fără niciun ajutor de la AI, deci da, avem 720p cu VSync și da, cum ziceam, fără niciun ajutor de la AI, la setările mele custom, care zic că îs cam cele mai bune, un pic cam high și ultra unele, dar menținem măcar 60 de cadre pe secundă, fiindcă e destul de imposibil să obții mai multe fără ajutor de la AI, fiind nou, o consolă portabilă, o trebuie să împărțim și rame și placa video, în fine, haideți să vedem cum arată. Ok, pentru început, fără niciun strop de anti-aliasing se poate vedea un pic ciudățel, dar haideți să încercăm totuși testul așa ca să ne dăm seama la performanță RAW în 720p cu setările mele cam cum merge și putem vedea că scade destul de mult la 50. Aoleo, bro! Deci da, noaptea o mers un pic mai ok, fiindcă nu a fost atâta lumină și reflexii, dar acum îi un pic de jale și mai ales când faci și nebunii și te tot întorci mult, nu prea îi fan. O să facem testele în 3 zone rapid, ca și cum am făcut pe PC, să vedem și cu particulele astea, cam 50, aoleu, s-a la 47, ok. Deci da, în setări RAW, fără niciun ajutor de la AI, e destul de greu să joci așa joc și mai ales la setările pe care le-am făcut eu, cam ultra, dar o să trecem și până low și până medium și până toate cele. O să încercăm și la final cu Ray Tracing să vedem dacă poate lua foc consola sau dacă nu. În fine, no bun, am făcut drifturile, haideți să mergem în următoarea fază, să intrăm în Tokyo și vreau să întoarcem, mamă ce-o mărsă ăla, ai de capul meu, no bun. Și ce vreau să facem, îi să vedem viteza maximă și apoi o să ne batem de niște chestii la final, să vedem cât de mult poate să scadă cadrele pe secundă. Aoleo, deja suntem pe la 40. Ok, hai cu 30-ul, hai să vedem aici. Multă nebunie și... na, că n-am scăzut sub 40, deși nu, tot circul ăla nu prea e super să-l vezi la 40 de cadre pe secundă, dar da. Hai să ne plimbăm câteva secunde și până Tokyo, să vedem cum se mișcă. Poate ar ajuta dacă aș dezactiva un pic și motion blur-ul, fiindcă e cam dureros și încearcă jocul să facă să arate fain, dar îi dureros. Stați un pic să vedem fără motion blur off, haideți să vedem dacă ne ajută la 50 de cadre pe secundă, mai are și câteva spikes de performanță și da, nu prea e jucabil așa, dar o să trecem și la alte setări. Haideți să mergem rapid și în zona de zăpadă. De aici acum nu are de încărcat nimic ca jocul în lateral și pe acolo. Cadrele sunt multe, dar cum ieșim de aici s-ar putea să... ok, rămâne peste 60, se pare că mai avut și un dip în performanță. Ok, pe cât are de mult de încărcat jocul iarba și vegetația și astea, să cam duc cadrele pe secundă și e cam greu de controlat mașina asta pe care am ales-o. Hai să vedem în tunel. Ok. Încă n-am scăzut sub 60 din câte am văzut eu. Și prin zăpadă să vedem un pic dacă ne țăpăm. Și până vegetație 60, ne apropiem de 50, ce ziceți? 65, 60, 62, 66, ok. Și când faci nebunii, nu scade, ok, am scăzut la 50 și era să scădem și sub 50, bro. Ok, deci asta e performanța fără niciun strop de anti-aliasing și fără ajutor de la AI. Ne întoarcem la zona cu serpentine și activăm Temporal Anti-Aliasing, care e o variantă foarte bună de anti-aliasing în jocul ăsta. Îl punem, hai să zicem, la 60%, sharpening-ul și hai să vedem cum arată. Și deja, sincer, arată mult mai fain jocul. A început și să plouă ca să ne ajute la performanță, lol. Dar, sincer, nici nu știu cum aș juca jocul ăsta dacă ar fi să-l joc la low sau la setări mai joase. E efectiv păcat să-l joci, fiindcă e prea frumos, deci nu. Uai, cu particulele astea cum e. Ok, 47. Reflexiile sunt faine. Deși unele jocuri pe PlayStation ești obligat să le joci la 30 de cadre pe secundă dacă vrei să arate fain. Apoi, sincer, am putea juca la 30 aici și eu nu pot să iau nicio curbă în drift, cu mașina asta e nebună, clar. Hai să mergem, să facem un bungee jumping în Tokyo, pe ploaie, cu temporal anti-aliasing.
Vai de mine. Vai de mine. Ok, l-am driblat și pe ăla. Și avem 45, 40, o să scădem sub 40 mai mult ca sigur. Circ și groază. 40, ok, 38, 39, da. Nu e la fel testul ca ăla de dinainte, fiindcă plouă, dar e efectiv imposibil să stai să le faci toate la fel. Probabil pentru aia există benchmark-ul, dar vreau să vă arăt în situație reală când joci cu mâini. No, bun, și am venit la munte și aici măcar ninge. E frumușel, dar no, sub 60 de cadre pe secundă. O să se schimbe poate situația dacă activăm FSR. Mamă, ăla avea claxon cu sunetul de call de pe Teams. Doamne, cât urăsc chestia aia, în fine. Deci da, aici avem în general peste 60, dar... cred că o să și scadă. Mamă, e faină lumină. Ok, am scăzut sub 60. Ideea e că astea nu sunt cele mai bune setări pentru cadre pe secundă, dar le-am găsit cam fiind balansul dintre frumos și cadre pe secundă, cât de cât. Deși în oraș și în Tokyo se scade mult. Acum nu, fiecare joacă cum vrea, eu vi le arăt cum mi se par mie bune. Ok, ne întoarcem pe serpentine și o să trecem la următoarele setări. Și anume AMD FSR 3.1.5, îl punem pe quality, mai jos de quality nu o să mă duc astăzi, fiindcă se vede oribil și nu mai are rost. Îl punem pe quality 0.6, îi ok sharpening-ul și cu setările mele cel mai bune, ci că avem... cred că am câștigat un cadru pe secundă în minus. Bro, ce sărăcie, n-are niciun efect AI-ul ăla. Sau poate. Fiindcă rezoluția internă a jocului e mai mică acum și face upscale. Dar, sincer, simt parcă un pic de stabilitate în plus. Da, se simte un pic mai stabil jocul. Deși cadrele pe secundă sunt mai mici. Eu încerc, dar efectiv trebuie să fii foarte blând cu accelerația. Și încă nu mă pot duce pe partea stângă, efectiv pe dreapta îmi vine să mă duc. Bro, poate o să fie și mai bine optimizat jocul ăsta după niște update-uri, dar oricum setările astea sunt cam mari pentru consola asta, deci da. M40, 46. Ideea e că mere, dar ai un input lag ceva de speriat și mai dispare mașina din când în când, culmea efectiv. Pe la 40 de cadre pe secundă, nu-i estetic și genial, dar dacă n-ai altcumva cum să joci, probabil cu un ghițit în sec se poate și așa. Aici e un pic mai stabil până ajungi să trebuiască să încarci mai multe dealuri și zone faine. Da, am avut un pic de input lag acolo, doamne, ce nașpa. Dar bine, dacă chiar vrei, se poate juca și mai ales cum a ajuns Forza Horizon 5 de optimizat. Efectiv ai 90 de cadre pe secundă și mere absolut perfect stabil. Deci, testul de astăzi nu cred că e foarte, foarte conclusiv. Mamă, ce glitch-uri vizuale sunt acolo jos. Sigur o să fie mult mai optimizat peste câteva săptămâni Forza Horizon 6 și o să se apropie de performanța pe care o are Forza Horizon 5 pe consola asta. Ok, am văzut destule, haideți să mergem înapoi la serpentine până nu se face noapte. Lăsăm pe AMD FSR 3.1.5 și eu zic să ne jucăm un pic cu setările de aici. Deci din setările astea pe care le-am pus eu, care poate unele sunt un pic cam mari, pentru început eu zic să începem cu setările nu extrem pe low. La very low nu mă duc, deși m-aș duce, dar mai bine nu joci decât să joci la very low. În fine, cum se vede și cum se aude. Și suntem pe low. Și avem mult peste 60 sau chiar 70 când întorceam camera așa brusc. Deci da, e mult mai stabil și vedeți că deja avem peste 70 în general. Ăla o tăia cu urba, dar nu mai contează. Și eu nu sunt stare să conduc, bro. Și stabilitatea în zonele astea cu Cherry Blossom e mult mai bună, clar. Deci ajută să joci pe low. E un pic cam nașpa să știi nou că joci pe low, dar uite că se poate. Și avem 60, o scăzut sub 60 deja. Ok, dar măcar nu-i 40. Da, e mult mai plăcut așa. Sincer, mi-a fost frică, dar n-arată chiar oribil pe low. Și când facem nebunia, avem... Wow! Efectiv eram aproape la 70 de cadre pe secunde cu nebunia aia. Bine, jocul arată cam nașpa, mai ales clădirile, lumina.
cam aiurea, dar culmea că mașina arată într-o formă chiar super. Deci, reflexiile de pe mașină sunt chiar acceptabile. Am ajuns la zona cu zăpadă, hai să vedem, aici deja avem 80 de cadre pe secundă, dacă ar ajunge jocul ăsta să fie optimizat, să meargă peste tot. Bine, cu ajutorul ăsta de la AI în 720p, măcar cu 70-80, dar peste tot, aia ar fi best ever. Și de aici ne apropiem de 90 de cadre pe secundă. Ok, nu ne uităm la glitch-urile vizuale de pe tavan sau de pe aoleu sub mașină, ce nașpa îi. Dar 80 de cadre pe secundă, not bad, bro. Bine, zona asta nu e atât de împădurită și cu mult trafic și clădiri. Dar da, acum ajungem un pic la vegetație. Uite că nu a scăzut sub 70, no, bun, dragilor, deci e destul de jucabil. Așa, haideți să încercăm și pe very low, deși n-am crezut că o să fac asta. O facem, ce să facem, pe very low. Ioi, ce urât îi. Vai de mine, ce urât îi. Reflexii pe mașină încă există. A, păi sincer, decât să joci așa mai bine nu joci cloud și joci pe cloud sau ceva, efectiv. Pe very low nu. Hai că pe low aș înghiți. Pe low e ok, dar bro, nu mai avem nici particulele cu Cherry Blossom. Efectiv, e un joc numai cu o mașină care mere. Bro, zici că e un joc un pic cam din 2010. Aoleo. Bine, acum mere ok, dar nu mai are niciun farmec, nu-i nicio lumină, nu-i nimic, bine că e și norat, dar not fun, bro. N-am scăzut sub 70, dar mai bine o făceam și să arate mai bine. Brother, bro, deci mașina asta e un coșmar. Un coșmar frumos, dar no. Still coșmar. Ok, 96, dar avem un pic de input lag. Prin tunel nu mai are niciun farmec, nu avem nicio umbră și nimic. Ok, măcar sunetul în tunel a fost cam sunet de tunel, dar în rest suntem la serpentine, haideți să punem pe medium. Și toate astea o să le facem conectați la priză, fiindcă pe baterie nu știu. Bun, deci acum suntem în 720p cu ajutor de la AI pe medium. Și avem 60 de cadre pe secundă. Mi arată superb, dar cred că o să scădem și pe la 40. Deci ok, Cherry Blossom e pe jos și fine. Deci da, avem clar dipuri în performanță o grămadă. Să vedem curba asta, arată fine, dar culmea că nu a scăzut sub 60. Cred că setările medium sunt mai bune decât ce am făcut eu alea best settings, dar whatever. No, bun, suntem în Tokyo cu setări pe medium, hai să vedem. Am avut când ne-am rotit mult 60 de cadre pe secundă, super. No, bun, și deja arată mai digerabil orașul, dar cadrele pe secundă nu sunt digerabile. S-ar putea să fac și toxinfecție alimentară de la ele, dar anyway. M-am bătut de ăla, am făcut un pic de circ și am scăzut la 50 aproape. Zăpada de 50 de metri arată fine și avem 80. Bro, deci efectiv parcă îs cu magnet mașinile NPC-urilor, efectiv de tot îți vin să te bagi, nu știu ce asta. Mă, nu mă așteptam să meargă așa fine pe medium. Ok. Și în tunel e ok, nu m-am uitat câte aveam. 73, 75. Mă, sincer, arată ok, ia și copaci sunt fine. What, avem sclipici pe zăpadă. No, astea da, particulele rules. Na bun, suntem pe serpentine, haideți să punem și pe high să vedem. Bun, deci suntem pe high, astea setările high. Și cam aia îi. Avem când ne rotim tare 52, 54, aoleo. Dacă ar fi și un mod de 30 de cadre pe secundă cu setări maxime sau ceva, sau medii, ar fi ceva, numai totuși nu cred că poți să joci așa ceva în 30 de cadre pe secundă. Aoleo, acolo întotdeauna avem scădere în FPS. Aoleo. Încă o curbă faină, hai să vedem. Bro, urăsc traficul în jocul ăsta. E superb că sunt multe mașini și nu pare așa mortă zona, dar bro, și sub 60 cred că o să ne îndreptăm.
Da, nu-i bai. Testăm. Wow! Cred că am scăzut la 30 acolo. Vai de mine. Și avem... Da, am scăzut sub 50. Bine, dacă chiar vrei să-ți chinui existența, poți să joci așa. Arată făinuț. Chiar arată făinuț, doar că na. Greu cu cadrele pe secundă, bro. Na bun, fiți atenți ce reflexe și cred că o să se facă noapte. Efectiv nu se poate. Dar reflexiile astea, mamă, ce frumos, bro. Reflexia asta cred că se vadă genial aici, fiți mă atenți, wow. Cred că ăsta o să fie cadru de thumbnail, pe cuvânt dacă nu. O și plouat și suntem și în setări high. Bro, dar arată fine. Not gonna lie. No, bun, ne-am întors la serpentine și haide să trecem repede și în setările ultra. Ok, astea setările cu ajutor de la AI și avem, aoleu, deja nu trecem de 40. Aoleu. Bro, arată superb. În mare fel. Dar nu prea ai ce juca așa. Deși jucabil, dacă s-ar menține măcar 30 de cadre pe secundă constant, ar fi ceva. Am putea să și limităm cadrele pe secundă la 30, nu știu dacă se poate, dar nu vreau să merg pe zid, pe drum, vă rog. Mulțumesc. Bro, nu mai pot controla mașina așa, input delay am, nu știu ce sărăcie. Și activat și anti-lag-ul, dar nu știu ce face ăla. Cred că dorme. Haideți să vedem numai dacă activez rapid un pic de 30 de cadre pe secundă aici, să vedem. Pe 30 sigur menține constant. Bro, e jucabil așa, wow. LOL. Că sub 30 nu scade. Efectiv, wow, am descoperit o nouă setare. Deci dăm 120, ok. Am văzut care e faza și da. No, bine, deja nu prea mai are sens, fiindcă s-a dus lumina și pe noapte nu o să fie la fel performanța ca și pe zi. Deci ăsta e cam ultimul test și o să aștept să se facă ziua și o să continuăm iar. Ioi, ce ciudat a fost acolo, bro. Ești clăpăug. No, în fine, mai prindem viteză până acolo să facem un pic de circ în vegetație, să vedem. Ioi, ce lag, aoleo. 37, 39, ok. No, bine. No, bun, la zona cu zăpadă 50. Bro, arată frumos jocul așa, dar nu-i jucabil. Ioi, ce lag am avut acolo. Mamă, ce artefacte. Ok. Mamă, ce fain s-a văzut și acolo. E fain golden hour-ul ăsta, care de fapt e un fel de mov. Dar da, până la 50 de cadre, am scos sub 50. Ne întoarcem la serpentine și o să punem pe setări extreme. Iar apoi, cred că trecem și la alea extreme cu ray tracing. No, bun, s-a salvat și cred că o să avem un cadru pe secundă. Bro, se vede superb. Doar că... pot să întorc mașina? Nu pot. Vai de mine. Dă-i cu 20 de cadre pe secundă. Arată superb. Da, nu. N-ai ce juca așa, dar e interesant de văzut. Limitele consolei. Mamă, se vede superb, bro, dar... N-ai ce faci așa în jocul ăsta. Deși conduc mai bine în 20 de cadre pe secundă decât altfel. Ups. Ups again. Vai, ce fain se vede aici. Bro, jocul ăsta e făcut să arate fain rău, dar
pe setări low, e păcat, bro, să joci. S-ar putea că noaptea e mai ușor de rulat, fiindcă nu e lumina solară, sau poate e mai greu că e circ de lumini din jur. Te rog să nu scădem sub 30, te rog frumos să nu scădem sub 30, 32, 33, 30, 28, super tare, bro, deci pe extreme am scăzut sub 30. Superb de-a dreptul, ce să zicem, și în Tokyo nu prea ai ce mere așa. Deși parcă poți conduce, deși input delay cred că avem vreo 200 de milisecunde, nu știu, dar zăpadă de 50 de metri. Uai, ce fain arată, efectiv. Dar na, nu te poți plimba în jocul ăsta numai noaptea și numai unde nu-i nimic. Nu știu la ce vă gândiți când zic decent. Mamă, ce frumoase lumini sunt tunel. Și n-am scăzut sub 30. Doar sub 40, ceea ce e acceptabil. Cam în 720 pe să joacă pe consola asta, deci da. Haideți să ne întoarcem la serpentine și ne vedem când o să se facă ziua. O veni dimineața din nou și eu vreau numai să mai încerc să vedem dacă crapă sau nu consola de distracție. Doar hai să punem pe Extreme plus Ray Tracing. Deci setarea asta nu-i de făcut în niciun scenariu din univers pe consola asta, dar no. La video, astea sunt toate ce le avem, lăsăm pe quality și haideți să vedem dacă putem juca cu Ray Tracing. Pentru o secundă, probabil. Deci, da, îi o mizerie totală și cred că nu o să putem înainta nici vreo 10 metri, dar hai să încercăm. Cred că va da crash consola sau Windows-ul să nu-mi ia blue screen, dar e imposibil, dragilor, deci da. Ăsta e 720p cu Ray Tracing, arată de vis de superb, doar că îi în 19 FPS și mai șamar. Nici nu cred că funcționează Ray Tracing-ul momentan, dar bă, mă mir că merge. VRAM e la 100% aproape, deci da. Sincer se vede frumos, dar cam atâta doar. Mamă, ce fac cu viața mea? Avem 30 de cadre pe secundă până mă mișc de pe loc. Evident. No, hai să vedem în Tokyo. Extreme cu Ray Tracing. Nu știu dacă merge Ray Tracing-ul, dar cred că va da crash. Nu, n-am tu pe să accelerez la maxim sau să accelerez. Hai că vedem. Avem, cred că, 20 de cadre pe secundă și când ne batem de toate, avem... Vai de neamul nostru. Ok, nu cred că am scăzut sub 20, dacă asta poate fi numită performanță. În fine, dragilor. No, bun, suntem în zona cu zăpadă pentru ultimul test din video ăsta și mai am încă o surpriză care chiar m-a mirat acum în timp ce tot exploram. Cum să facem să jucăm jocul ăsta la setări mai mari? Chiar ok, aoleu. N-ai ce căuta cu Ray Tracing-ul pe consola asta, bro. E prea mult pentru o consolă din asta. Este laptopul ăla Player X, nu știu cum. Poate pe ăla mai faci ceva, dar... pe consola asta cu Ray Tracing nu prea ai ce să pui problema, deși poți pune problema. Ei au făcut amândoi accident, mamă ce nubi. Mai mari noob ca mine. În fine, dragilor, cam așa se vede pe Extreme plus Ray Tracing. Cred că o să mă opresc aici în zăpadă până nu fac accident, zise Victor făcând accident odată la 5 secunde. Și ceea ce vreau să vă arăt îi cum am descoperit că pot juca jocul ăsta. Bine, nu e cel mai genial mod de a juca, dar se poate. Merem și ne punem pe ultra. Mi-am dat seama de ceva și anume să limităm cadrele pe secundă la 30. Stați mai un pic să vă explic. Așa, nu mai avea dipuri în performanță care o să ne dea senzație de lag și nașpa. Așa, efectiv am testat și merge complet fluent, fără nicio problemă la 30 de cadre pe secundă și suntem în ultra. Deci consola în ultra, pe 720p cu ajutor de la AI, făcea cam vreo 45 de cadre pe secundă sau cam 42-45 pe acolo. Așa, îi limităm la 30 și avem, efectiv merge perfect. Se vede superb și cred că am putea activa chiar și motion blur de la mine din creier. Vai de mine, ce cinematic se vede cu motion blur-ul pe long. Ok, un pic prea blurry, deși foarte cinematic pe short. Pe short ar trebui să se vadă mai frumos un pic. Da, dragilor, fiți atenți, efectiv zici că e movie, mamă, nu, așa da. Și fiți atenți la frame time.
pur și simplu FPS stabil, perfect. La 30. Nu mai avem probleme în performanță, input lag-ul nu-i chiar în ultimul hal de mare și fiți atenți, avem reflexii faine, avem efectiv, nu pot să cred. Deci eu până se optimizează jocul, dragilor, eu așa-l joc. Și nu se putea să nu plouă, chiar și în viața reală acum plouă afară de zici că e mini-apocalipsă. În fine, dragilor, întoarcem și haideți să mergem în Tokyo cu viteza maximă să vedem dacă scădem sub 30. S-ar putea în unele zone, dar fiți atenți ce frumos arată, efectiv. Motion blur-ul ăla pe short face minuni, pe cuvânt. Fiți atenți cât de fain arată. Voi ați văzut că n-am scăzut sub 30. E jucabil, dragilor, wow. Deci eu decât să am mai multe cadre pe secundă și să vadă nașpa, mai bine joc la 30. Și nu scădem sub 30. Efectiv îi de neconceput. Fiți atenți ce fain. Pe cuvânt dacă nu. Chiar și din mașină se vede fain, dar ne uităm din afară. Broi, altă viață. Sincer, dragilor, eu oficial recomand Forza Horizon 6 în 30 de cadre pe secundă la Ultra pe consola asta. Nu, fiți atenți. Wow. Efectiv arată super pe ecranul de la consolă, poate pe înregistrare RAW prin Elgato să vedeți mai mare pixelii și ăia, dar pe ecranul de la consolă se vede sublim de frumos, sincer. No, bun, astea fiind zise, suntem înapoi la serpentine, haideți să punem pe 1080p să vedem dacă putem menține 30 de cadre pe secundă stabile. Ok, suntem la 30 fps cu ajutor de la AI și în Ultra n-avem Ray Tracing, ceea ce ar trebui să fie acceptabil. Hai să vedem. Efectiv, wow. Ok, să pare că nu. Deci la 1080p îi cam mult pe Ultra, deși nu cred că scade, poate cam vreo 35 are. Și limitându-l la 30, suntem fix sub limita aia. Deci, da. Cel mai mult din câte am văzut, la 29 scade. Mă, sincer, nu-i urât. Sau oare să încercăm și pe 900p? Care e un fel de best of both worlds, deși nu prea îmi place rezoluția aia. Ori e 720p, ori cu claritate maximă, bro. Dar nu între. Deși cam aia cred că e scopul rezoluției, Victor. 900p. Procesorul și placa video nu sunt la 100% încă. Hai să vedem dacă le putem pune pe genunchi. Bro, cum să faci stânga așa, bro? Și totuși, cu toată faza asta, am scăzut numai la 29. Nu-i sub orice critică încă. Da, cam scade la 29. 29. Și până vegetația asta, circ și garduri, 29. Chiar, wow, dar bro, motion blur-ul ăsta la low frame rates arată superb. Faci un pic să fie mai... să nu-ți dai seama de toate glitch-urile. Deci da. Bine, în celelalte teste am vrut să-l las dezactivat ca să obținem performanță maximă cât se poate, dar acum se pare că ne ajută un pic. Sincer, mie mi se pare ok. Bine, am, cum le zice, artefactele alea din spatele mașinii. Alea sunt altă poveste și chiar fiți atenți, n-avem sub 30 de cadre pe secundă. Cred că consola produce cam vreo 30 pe la 35 poate. Sau cam așa. No, bun, dragilor, ne-am întors pe serpentine și haideți să punem și pe 900p. Noi haideți să vedem dacă e un pic mai plăcut vizual. Și cadrele pe secundă, la 30, un pic rezoluția fiind mai mică, ne oferă un pic de headroom la cadre pe secundă și s-ar părea că e mai acceptabil upscale-ul pe care îl face AMD FSR. Da, fiți atenți și fain se vede. Ok. No, bun. Deci se pare că
asta e momentan soluția de jucat Forza Horizon 6 și anume la 30 de cadre pe secundă, fie la 720p, 1080p sau, dacă vreți, la 900p. Hai să mergem și în Tokyo rapid și în Tokyo intrăm cu 30 de cadre pe secundă stabile și încă, da, am scăzut la 29, GG. Dar au revenit, cred că 31, cam ăla-i numărul, sau 31, 32, 30 și da, n-am scăzut aproape de fel la 29. În 30 de cadre pe secundă nici nu m-am gândit că poate fi atât de fain. Acum e și soare, cred că o să vadă genial. Dragilor, fiți mă atenți cât de frumos se vede, wow! Și ori m-am obișnuit, ori nu-i atâta de mare input lag, plus no, chiar dacă e input lag, nu îi combinat cu dipuri în performanță o grămadă și frame time-ul ăla. Deci fiți mă atenți, no bine, nu fiți atenți la asta. Ok, încetinim un pic și fiți atenți până tunel. Bro, asta e altă viață. Mamă, ăsta a fost cel mai fain drift pe care l-am făcut, cred că în jocul ăsta până acum. No, bun, dragilor, cam astea au fost setările și testele în Forza Horizon 6 pe consola asta genială ROG Xbox LX. Mulțumesc frumos pentru vizionare, nu uitați să vă abonați la canal și să loviți cu o mașină butonul de like și clopoțelul de notificări ca să facă foarte tare dinghi buni când o să mai au și alte videouri cu Forza Horizon 6 și nu numai. Așa că mulțumesc frumos, dragilor, o să urmeze și un video surpriză fain cu Forza Horizon 6, tocmai am descoperit ceva și la jocul ăsta și o să-l împărtășesc cu voi într-un short probabil, așa că rămâneți în zonă. Mulțumesc frumos pentru vizionare, ne vedem la video următor. Take care și bye bye!